Hei, hei, hei! Ce fac prietenii mei? Suntem Ani și Iulian și ne bucurăm să ne revedem în a 7-a săptămână din campania Beau cafea cu 1000 de prieteni, campania de crowdfunding care ne ajută să susținem salariile a 2 angajați în ultimele luni de monitorizare. Pentru că ne apropiem cu pași repezi de Crăciun și numai peste 10 zile suntem deja în ajun, ne-am gândit să venim în întâmpinarea voastră cu câteva idei de producători locali de la care puteți achiziționa cadouri cu ocazia sărbătorilor de iarnă. Odaia cu podoabe. Produse handmade făurite cu multă răbdare de către Adelina. Dacă aveți nevoie de un cadou personalizat din Fimo sau brodat, Odaia este locul cel mai potrivit pentru voi. IA Bag. Tot din categoria produselor personalizate, însă de data aceasta pictate. Plăsuțe, tricouri, geci, găsiți la ei tot ce vreți. Jolie Bebe. Au început în 2009 cu perne pentru gravide, dar acum găsiți pe site-ul lor tot felul de minunății, mai ales pentru copii. Fica Christmas Market are loc în Iași, în Piața Unirii, la sediul Fica. Prima ediție s-a întâmplat deja, dar vă invit să-i urmăriți să vedeți când vor avea loc și următoarele. Cadouri experiență pe care le puteți achiziționa de la primul târg online al freelancerilor din România, organizat de Iunieta Sandu. Lavanda Laurei au sediul în Iași, pe Bulevardul Ștefan cel Mare, deci dacă sunteți în căutarea produselor pe bază de lavandă, acesta este locul potrivit pentru voi. Și dacă nu sunteți din Iași și vreți să plasați o comandă, transportul este gratuit pentru o comandă de minimum 100 de lei. Leomi Chocolate au o colecție irezistibilă de ciocolată artizanală realizată și ambalată manual în Iași. Un gust cu adevărat de neuitat. Gadal Tea, ceai fabricat în Iași numai din plante și fructe organice. Secretele Ramonei, unde găsiți produse fără zahăr, cu indice glicemic 0, precum dulcețuri, tablete de ciocolată sau produse tartinabile. Și napolitane. Muftangerie este prima brioșerie din Iași, iar acum au o colecție specială de Crăciun. Dacă te afli în municipiul Iași și comanzi minimum 12 brioșe, livrarea este gratuită. Sperăm că aceste 10 sugestii pe care vi le-am prezentat vă sunt de folos și vă invităm să ne lăsați în comentarii și alte business-uri din România care merită să fie promovate. Dacă, printre altele, doriți să ne faceți și nouă un cadou, așteptăm cu mare drag o cafea din partea voastră. În săptămâna care tocmai s-a încheiat, 7 prieteni ne-au sponsorizat cu 13 cafele, iar de la începutul campaniei am băut 564 de cafele. Mai avem un pic până la 1000, așa că dacă vrei să ne susții, îți mulțumim din suflet! Ne vedem săptămâna viitoare cu ultimul video din cadrul acestei campanii. Până atunci, spor la băut cafea!